Bună ziua, numele meu este Mola Ionuț și în tutorialul de astăzi o să vorbim despre realizarea unui website cu cunoștințe minime de HTML și CSS. Detalii despre limbajul HTML și limbajul CSS găsiți pe internet. Aveți la noi pe site un link în care puteți să descărcați câteva tabele cu semnificația anumitor taguri HTML sau CSS, ce înseamnă fiecare, să puteți să recunoaște ceea ce faceți. La început probabil o să vi se pară complicat, dar vă asigur că nu este complicat, este foarte simplu. Pentru început, cei care vor să facă test, cei care nu se pricep, pot să-și facă un cont de hosting pe un site gratuit. Singurul dezavantaj este că o să aibă reclamă forțată pe site-ul respectiv. Haideți să vedem cum putem face un site. Este foarte simplu. Facem prima oară un folder, să zicem, care să fie rădăcina site-ului nostru. O facem construind la noi în calculator. Îl denumim site test. Îl lăsăm așa, este gol. Vedeți? Deschidem un editor. Eu folosesc Notepad. Am deja ceva deschis aici. O să vedeți la timpul potrivit ce este fiecare. Și facem 3 pagini. Să spunem că site-ul nostru o să aibă 3 pagini de început. Bineînțeles, noastră puteți să faceți mai multe pagini în funcție de ce anume o să fie site-ul, despre ce o să fie vorba în site-ul noastră. Site-ul nostru o să aibă 3 pagini, doar de dragul tutorialului. V-am zis, noastră puteți face altfel. Și haideți să vedem cum se construiește o pagină HTML. În primul rând o să ne referim la HTML. Se deschide acest tip de un fel de paranteză, din asta ascuțită. Scriem HTML, închidem, ne ducem mai jos, punem comanda, tot aceeași paranteză, /HTML. Deci vreau să vă anunț că în limbajul HTML orice început, deci HTML între aceste săgeți, se termină tot în săgeți, dar cu comanda cu comanda slash. Mai jos o să avem head, care se referă la head-ul site-ului nostru, tot în aceeași, deci toate comenzile sunt forma aceasta, head, head. Mergem mai jos, o să scriem head, iarăși, /head, head, și am închis comanda, vedeți, noastră. Mergem mai jos, scriem body, unde body se referă la conținutul site-ului nostru. Deci este, cum să zic, corpul site-ului nostru. În body o să scriem absolut tot ce scriem. Toată pagina noastră o să se regăsească între body și body, între head o să se găsească altceva, o să vedeți noastră la timpul potrivit. Deci închidem comanda body sub aceeași formă. Săgeata aceasta ascuțită, /body, închidem și așa arată o pagină HTML simplă. Pentru a putea fi recunoscută în toate browserele, pentru că Internet Explorer-ul are unele probleme în a recunoaște anumite pagini, o să șterg HTML și o să pun următoarea comandă, o să iau de aici. Uitați aici, aceasta. Luăm cu copii și o punem aici. O să vă explic imediat și de ce. Noastră o găsiți, puteți să o copiați la noi pe site sau o găsiți pe internet. Este foarte simplă. Sau pur și simplu intrați pe site-ul nostru și dați click dreapta cu Mozilla Firefox și dați click dreapta și click view source of the page, adică să vedeți sursa paginii și o să vedeți cum este construită pagina noastră. Ce face această comandă?
le spune browserelor ca să fie recunoscut site-ul nostru și în Opera, și în Internet Explorer 6, 7, 8, 9 și așa mai departe, și în Mozilla, și în toate browserele. Deci cu această comandă, despre asta este vorba. Acum luăm pagina, să nu o scriem de 3 ori, pentru că pagina este aceeași. Toate paginile sunt la fel. Pastăm în restul paginilor și acum o să salvăm ceea ce am construit noi aici. Îi dăm save, alegem calea unde să salvăm, pe desktop. Țineți minte că am făcut site test, este acesta de la făcut, nu merge, și o să salvăm prima pagină sub forma de, să-i spunem home. De obicei se scrie index.html, scriem home.html sau puteți pur și simplu să, dacă folosiți Notepad++, de aici HTML. Eu prefer să scriu direct HTML, home HTML, vedeți că deja s-au schimbat culorile. A doua o să spunem, o să-i dăm save despre, o să fie pagina în care se refere la site-ul nostru, despre ce vorbim noi. V-am zis, dumneavoastră nu e neapărat să faceți la fel, eu fac doar de dragul tutorialului, dumneavoastră faceți referire la ce anume faceți în site-ul respectiv, despre.html. Îi dăm save și a treia pagină, o salvăm și pe aceasta, să zicem că o să ne referim la contact, la modalitățile de a fi contactați în legătură cu site-ul nostru, contact, HTML, îi dăm save și după cum bine o să vedeți acum, uitați, s-au salvat, home, despre contact, dăm dublu click, vedeți că s-a salvat, ne arată adresa, unde anume, file, ce, users, eu, Iohan, desktop, folderul site test, home HTML, următorul este despre HTML, la început nu avem nimic, este o pagină goală, și contact HTML. După aceea, în partea a doua a tutorialului, o să construim și o pagină CSS, o să facem legătura cu CSS-ul. Acest tutorial o să fie un pic mai lung, în 2 sau în 3 părți, pentru că nu avem posibilități tehnice să îl facem într-o singură parte. Cam atâta cu prima parte, ne vedem în partea a doua.